Bună seara, vrăți nutritori! Ghini ne aflăm la alt Moabeti cu madrăm Cafi Joy. A este Joy, avem una oaspită, a cărui nume este Ecaterina Ghiță. Ecaterina se află Beidaud, ama adră studii din dreptul și cam adapoi din marketing și legături internaționale București, își abonează București și are mari mirachiti lucrurile adrati cu mâinile, care vă zică handmade, cum zicem pe anglică, știi? Va năzburească de toate este și va năzburească de cum fu bana armânească Beidaud, de lucrul la ei, că fură în 2 ani mulți îmșați, când adră lucru pe legătura anamisa de Cratlu România și Cratlu China, care va zică mult exotic. Gine viniș, Ecaterina. Bună seara, Game Fly și Haristoti invitații. Aristați aia că ți lași una cumate de chiro, ta să zbroși cu noi și că ta să azi la Moabeti, care să aibă întrebări și mutritoria noștri, îi plăcărsim, să le îngrepsească, sum live-ul ți se dezvârtește pe frânza de Facebook Armâna Mea Media și care să avem oară, vă luăm întrebări de la mutritori. Dora, Ecaterina, cum adăm noi cafioară, vrem să te întreb, desi poți să ne zici, îmi dau zboară, ti taifa ta, păpâni, părință, de sunt ei, de vineră? Păpânia mea mine nu i-apucai foarte mult, pentru că paplu și maia de pe partea lui mamă au murit când eram eu mică sau nintis mi aflu mini, iar pe partea al tati tutoașiții muri când eram mini-nică, ni aduc o aminte doar și ca ni scânti caduri. Maia și părinții avut angătan să ne spună adiu erau și cum erau și să ne dara și ți, să ne zbânăm tuieta lor niheamă, mai ales în serile ațale când Beidaud nu prea era lumină și toți ședeam cu lănchi, că așa era până în 89 și atunci părinții Serlin sau Maia ne spuneau de iubânare ei și pe partea lui mamă, Maia era de-al Bucuvală și paplu de al Gudam și doi vineri de Alfatar, de Bulgaria, Leascova, regiunea, cred că-i Zâții, cu legea asta, cu pensiile ația de moștenitori, dacă nu alegai după toate actele, le înveți cât eu sunt tu. Și vineri, ei erau isusiți de acolo de vârgării, și vineri, când s-a adres schimbul de populații, Maia cu taifa ei smutară ceamorlia din Ghios, iar paplu vine prota fetește acolo și adrave ei și căsătoria civilă, sluară legal, ca ziceam așiții. De-apoi, toți aveau venit de Leascova și de Alfatar să mutară Beidaud, că avea păduri și ei aveau oi și m-a venit chihăielul Beidaud că erau pădurile cu oi, vine și paplu acloții. Și se stabiliră Beidaud. Și de pe partea al tata, papi Arac era tot de Leascova, și viniră direct în Beidaud. În schimb, Maia, de pe partea al tata, schimbăm mai multe locuri și de-astea istorice, așa ea zicea că ea este crușoveană, că stați Crușova, și de-apoi avziră niheamă Giumaiaua și tot așa trecură pe Leascova, pruladrară acti, dar mai adră școală, ea avea 7 clase, pe etațea erau... Era multul. Era ca facultatea tora, sau știu eu, mai multul. Și Maia adră școală Balcic și a spus minit un pirmifti cartea tipe pâini că era multul hrăcoapa și zic că o cunoscut pe Regina Maria. Și loc bomboane de la ea. Și după aia Maia viniră și smutară prota Călăraș din Țiachi. Că după aia dusiră Cobadin, de Cobadin Tariverde și de Tariverde mărtă la Beidaud. Și armasi Beidaud. Și pe Maia au apucat până la 13 de ani, cred că avea, când a murit Maia. Și cu ea n-ai mai multe amintiri, că era aproape, noi nu știam cu Maia, de adun cum e la noi la români, Maia așa de cu maniclu.
Și mai și de acum Niclu Fcior, ea avea 4 fciori și pentru că ea era învițată, ținea neapărat să învițăm și noi. Și m-am învițați cu toți nipoții ei, și m-am învițat și sunt toți nipoții ei. Sunt ghinii cum zicea și cum zicea ea. Și nițeam la ea de preună. O aflam de preună că lucra, mai acroșeta mult și adra lucri șati și ne-au fetele de Bithorli, de Amberliga. Duceau hiritas la dar cum era tumțea doară, că până la Revoluții fetele aveau doară și mai mult lucra mult doară cu croșeta, adra adra multe lucruri, da. Și cu ea am mai multe amintiri de Beidau. Diana povestea cum vini, cum o vizu mi-a scris Florentina Cinghilaca și asta, Cinghilaca sau Igliț. Da, așa este, le mai agârșim zboarele. Și... Așa este, nu le aducem și aminte, așa. Da, noi zburăm în casa armâneași. S-a închis anul. Nu, ești țigăine, te vedem. Noi zburăm armâneaști în casă și mini și cu păpânie și cu Nica zburăsc cu armâneaști, da, timpurile sunt care sunt și mai mult muncăneaști trazi. Zburăm și cu verii, ne ținem soia. Este o limbă care e îmșată. Așa este, e mult îmșată. Am îmșată este și, îmșate sunt și istoriile și permifele de Beidauд. Așa că vreau să zic, m-ați vrei să ne zici mai mult de cum fost crești Beidauд, de care mine nu știam atât mult, am tot adică ne zburim cu mai mulți armâni, mai des în Florin, mai des reșalanță. Și vă ne ziceți cum fost crești Beidauд și tot Florin ne băga una întrebare care permiflu cu apa licovită de Beidauд. Da. Beidauд este un horă, cum zic, mult îmșată și nu m-aș îmșată că este tună vali și îți zicem că oamenii îți ved unii cu alanță savdu, mai ales unii cu alanță. Dar Beidauд era, când crescui mine, era una oară împlină de armâni. Armânii erau de dauturli, vârgăreani și sârbeani, ni nu minteam, ni n-încăceam. Nu-ți lua vârgăreanii cu sârbeanii decât foarte rar, dar nici nu s-a încăceau. În fiecare își mutrea detea lui. Și era una hoară, așa cum zici și săptămâna trecută, cu obicei, cum aveam caii de Sfântul Toader. Ție detia asta, caii de Sfântul Toader. La noi, la armâni, zicea că Tiu Tudor este Paștile a cailor, acolo în hoară Beidauд. Deși ghifții cu caia drepță, cu mărgealii, cu hirile abiltiti tuper și jucau, îi hârneau ghinii, îi țesălau, zuațaia, îi chiptinau ghinii și îi jucau. Și mai aia de prună zicea că zi mâinii ca să dau misuri hiertul dulții, că mâinii este Paștile a cailor. Și noi cilimeanii ne adunam, dar să vedem cum îi jucau caii, că nu-i vedeai ca fițul, caii erau de obicei băgați la lucru. Și ne-ți spuneau păpânii cum era și tu vârhărie cu caii, cum adrau și ei și andrizeau și Tiu Tudor îi scuteau tiprimnarii. Și te duțeam niheama și că noi ei erau Google-ul nostru. Erau pirimifile lor erau hârneam de tialii. Dacă alții era un hoare închis totuși Beidauд, nu era ca Baia sau ca Horliu urdina de preună, nefiind la calea mai importantă Tulcea Constanța, nu era atât de urdinată. Și Beidauд dai ma lumea să dacă Beidauд dea de oameni mări și așa este, oameni mări. Am cunoscut oameni care lucrau și în politică de Beidauд și procurori și oameni ambițați și iațri mulți Beidauд. Și mulți cântători, avzei. Asta vreau să zic, și foarte mulți cântători.
Foarte mulți cântători, Mini Crispui, Tumăhălălul din Ghios, zicem, în centru, da. Mama mea avea casa al pap, Tumăhălălul din Zeană. Eu eram aproape de papiorii al Sima, al Punigoală, care era papul al Gigi Sima. De-apoi trițeam pe la poartă, pe la Papmita, în Hașot, care de prima avea câte un poem, un vărăcântic, de prima zățea câte ceva și este nu și Vanghele, care și dea pe sucachi cu noi și serli, la Beidau nu era canalizare, ninti, erau apuțurile, ațeale, se adunau mierli cu cobilița. Și de acolo serli vzeau, ne adunam la apuț, noi ciuriții nițeam tuți după mami, că nu era larg, gutura, îi se pare că e cât de aproape. Atunci mi se spărea că îi mânam cât de până la apuț și luau mierli pe cobiliță cu vazii și îți dănăseau la câte ună, cum intra ună tu borăs, mai dănăseau și azburau și ți-a dragă peste zuu sau... Și mai mult un adunam la Babaciona, la mama nu și... Ne adunam la ei la poartă, Babaciona era iaturul a hoară ei, că ea știa să freacă mâinile și cioarele, că atunci mult cădeam, că alegam toată ziua, eram pe ponie și pe pitcăiuri, pe sucăi toată ziua și mult ne frângeam mâinile, cum îți zițitora, luxam. Le frânzeați de lihea, le strunguluseam și Babaciona nu le frica că se pune de casă, de aniurzea și se pune de casă și atâta ne durea. Dar ea era iatrisa noastră de mâini și de cicioare, avea un cruțitul de frunti, de primul o mutream și iar mai eram aproape cu paplu, eu avea casa cu ciorii care cântau cu de-al Vasa, care cântau prima formație, cred că Graidu, sau nu mai știu cum îi zicea, era de la noi din Hoară. Și iar la Nicola Gudam, care e verul ali, mamă și el cântitor. Deci, probabil, cum zici Flori, tu apa li cu Vita, ea sti țăva, că și ea strazi de Beidaut și ea cântă mult umșat. Și toapa li cu Vita, ea sti țăva acolo, și urmile al Dumnezeu de acolo, toarele al Dumnezeu, a lăsară țăvati de ahâța cântători cât avem. Cred că mai sunt și alții cântători, dar tora nu e. Flori tora ne zățică și Gica Godi, tot de acolo și Sirma Gucci. Și la Gica Godi, da, și la Gica Godi și ciorii care cântă cu Gigi, care cântă tora sau care cântau vărnăoară, erau și ei, aveau soi Beidaud și străzeau de Beidaud. Și Sirma Gucci. Și Sirma Gucci, da, și Sirma Gucci care avea casa pistea râu din noi. Așa de la mama. Am avut țiva Beidaud, din Șirahânță. Am avut țiva Beidaud, da. Hoara este goală și este una hoară care au și, zicem așa, dar noi când eram la școală, noi zburam armâneaștii. Noi toți învățăm mucăneaștii când intrăm la școală și aveam zis să ca bună și ca aia și când ne asim la școală și vine un învățătoare nouă, mult umșată și Andreapta și Ana și nu lăgria părinților la ședință că nu s-a cicăsea cu noi, că ea nu avea zitar mâini. Și vine și una tetă de-a mea care tot ne zicea învățătoarea, trebuie să învățați românește. Și teta zice, eu vin la tine, tine vine și la mine. Nu eu trebuie să înveți mucăneaște, tine trebuie să înveți românește. Și era... Tora când avțăm că, vai, nu știu ții, naționalitatea nu zburaști mucăneaști la ei, nu zburăsc mucăneaști la ei hoară, dar nici noi nu zburam mucăneaști la noi hoară. Noi toți zburam armâneaști. Eu nițeam... a zburam armâneaști, știau toți. Și tora știu. Tora, multe soață mucanii din Hoară a zburăs cu ghine armâneaști. Dar că și zbură cu voi. Că și zbură cu noi și să amestecară lucrurile, numai, dar era și îmi șați, i-am zis cum a zburăs cu armâneaști, cu niam accentul. Este timșată, este un
un chirurg ti tricua mai este mult umșat savze de el, cum ziceam că mine nu cunoscuia și țivat, așa că mi-aflai București și la sculi nu aveam tu clasă altă soață armână, aveam una soață armână, mă, tu idia sculie, ma nu tu idia clasă, nu vidam ca fiți o prota, tu proți ani și cam da aia cât să ne videm, așa că este, timini este, am alte turli. Una tihi, eu așa zic, funai marea tihis mi aflu bei, dar timini eu dai modze și când vzi la școală, la liceu, în clasa 8-a, era greu, era dor de bei, da, scuze, hoara mea și fata mea are tihi că ei în grupul la grădiniță au a București, sunt 6 armâni. Deci asta e cum... E multo. Da, ca noi la hoară, nu ți-ai nici crezi că sunt 6 taifi de armâni care vin Raua și se nimeriră și tu iei ghea clasă. Așa este, mare și actări tihisări, actări coincidențe. Da. Ecaterina, cum fu când o vidu și locurile de o vinere pe păinea tăi? Știu că ai adrat i-am căiuri. Da, am adrat căiuri, avui tihis, lucrez, eu, ca zic, și ții tu domeniu, tu... Domenii, e? Eu alăgai multul și avui norocul, zic așa, țitihia, ca într-unul din proiectele care eram mini pe ambițarii, pe învățământ superior, să ajung în Macedonia și dixeară la cină ne invită ministrul, care era tineri, ministrul educației de acolo, și ne întrebă dacă mai fum, că așa s-a întreabă, ca să tipul noștri mai ghine, să dezgheață în heamă zboarele și zisi dacă mai fum vâră Macedonia. Și atunci ne-aveam adus în aminte că îmi zisi mama că maia mea este fapt Crușova și când alanță care ațiți erau de Croația mai spusir că mai vin la cel din Macedonia și mi zici că maia mea să aminteau ații în Macedonia, în Crușova și a doua zi proiectul urma să mutat Ohrid. Și când să ne alinăm tu mașini după ți VTC, ministrul zice că uite, titinii am o surpriză, calea câte Ohrid, va să ocoliți în heamă și au luat pe Crușeva, ta-ți vezi hoarațea. Și mi hârsi, eu imediat o sunai pe mama și zici că va ne Crușova și vine și un din parteneri de Grecia care era, gârții, zice, păi și maia mea este, mama mea este de fapt București și eu știu armâne ăștia, nec și eu. Și vine reșaței de Croația, că ei zburau sărbeaști, ca să putem să ne găsim. Și ne-a simt Crușova atât de mult mi impresionă cum este ca un cuibu de tu vârf de munte, așa ți tu înzeană pe munte, ca un cuib de păsărtor, nu mai inită să zbor. De pui. Ca un cuibu de pui. Și ajunsim acolo, era trecut de 2-3, cred că, și martie era arcoare, era și neauă și ne-a simțit să mâncăm la un restaurant, un centru acolo, era Hani, ca zic așa, era la Lali Șape. Și când ne asim luarea onia că nu, închisim, nu mai avem, zburau sărbeaști, că nu mai avem ceva, dar ei au ușii, erau adunați acolo și cu arechiile de minte și deau de zbor armânești. Și atunci colegul din Croația a zis, da uite, ea este de Tarmânii și mai ei sfeața oații și atesta vine. Și după aia fura cât de una cale s-a schimbat, ne băgară piti, ne băgară, ne aduseră ea carne din el. Și mi impresionă hoara, că era exact cum îmi povestea Maia. Și apoi tu veră, în august, s-a adrară ei festival de minorități. Erau foarte mulți armâni de București atunci. Adică cu mulți cunoscuți mi vizuia acolo. Și la drumul o surpriză și îi dusem și pe mama și pe tata, mai ales tata, că sfații Maia acolo. Și a fost impresionant că poți să... Și eu era Maia, păcat că Maia nu mai bâna. Dar una hoară minunată, una hoară uidisită. Și ne-a simt din nou pe la Lalișa și mâncăm acloții. Și zic că poate simt sănătos și să mai ajungem să depisească cu căiurile astea închise și cu
fații. Fații că poți să mai adare ei festivaluri. Je. Faci s nama și esti. Tora, ni zborišnih de ma tuta istoria tajfej, ama voi sa hurhim shku istoria ti asti masha ta. Care va zică cum ți alăsești tini calea ta tu lumii, și tu bană. Tine dragi facultatea din dreptul, ama deseki că si gini nu era aesta de prota marea ta mirachi. Cum ți lipsești facultatea și ți vrei tini să dai? Mine mi ajutară mult părinții, cum zicem noi, în pinții de dinapoi, că ți ciuric vata să înveață că va el. Și mai ales când ai atâtea mușuteți ca bei daud și atâta libertate. Și prota păpânii vrea să mă dar învățătoare și mi dea de la da, mi dea de la pedagogic și maestră și acolo mi ajută taifa Lali multuși, Lali și teta ei mi îndrumara și ținihiam dicis mia cați, ca zic așa. Și Lali era profesor de istorie, tora este pensionat, Nuna era profesoară de istorie și zice, ok, asta va mea dar și mine, profesoară de istorie, că ea e multă hari, mi avea istorie. Și mai gățai de învățat istorie. Și Lali de pronin zicea că nu-i ghini profesor de istorie, că orele sunt tu cum sunt tu, muncești, lucrezi mult, că lucrezi cu ciuriți, e greu. Aleageți altceva. Dar cum hi atunci la 17-18 de ani am ghisit că ai impresia că cât ghini este și profesor. Nu zic că nu este, că este. Eu ștora câte vrăoare nini zic ai ca la catedră înapoi. Dar... Este mult uzori, când îți alegi să ești dascaliță, lipsește să știi că te amărti lucrului mult ușori, prea de țâni, lipsește să-i mândești să ghini. Mas vrei să o dari. Așa asta e mult greu. Zicem că am tihiatora că hiu la facultate, eu îi predau, dar studenții nu sunt ușuriți. Așa. N-au mirachea țea de școală. Și de-apoi vin în București, de la facultatea de istorie și una verișoară de la dreptul. Și era la drept, avea intrat. De dușmini la dreptul și că tot aveam învățat istoria și așa trai dreptul. Am amintea era totuși mi tornă în hoară și sau cu stanța, eu fac dar profesoară de istorie. Dar tihia, ca să zic așa, și ți te duci, eu nu te aștepți și în 2021 ajung și vin la Ministerul Cercetării, era atunci, ăsta e că am zis xeriei. Asta este un utolei de zborul de azi. Zborul de azi, xităxari, cercetare, research. Da. Mâine când am la lucru, vă zic la colegii, când noi lucrăm xităxari. Vinea oati prota 27 meși și armași 11 de ani. Oho. Tu nu la Ministerul Cercetării, tu e el domeniu, mai adăugară, mai schimbare, că politicii alis s-a schimbă. Atunci când mi angajai, când lucrai prota una de armânii cu care mă adunai acolo, zic că eu eram cărăcoapă, că avea armâni, nu știu, 3-4 armâni avea care erau acolo. Și zic că noi avem un mobeti. Constanța nu are Sucache fără fumeaie de armâni și București nu are minister fără fumeaie de armâni. Poate si vă delihia. Până tora și ți vizui. Mai sunt și alte ministeri. Și așa a început să lucrez prota pe partea asta de proprietate intelectuală, era mai multul. Și apoi tihia, cum zic mine, ziră foarte mulți tineri care erau, ministerul nu avea și mulți tineri, ziră la Bruxelles că eram stat candidat și aveau nevoie de careva la relații internaționale, dar pe care să nu aibă timpul să luăm viață, cum imnă ministerul, adică se intră de prota. Și cu mine în facultate aveam predată engleză la Găneasa Iudiasti Flori, și mi luară prințeană și mi mutare la relații internaționale.
Și fu una perioadă n-am șat așa care zic de tineret, adică eu și-a studenților mei le zic ora că până în 35 ani este ghini să vadă toată lumea, dar apoi li triază, li Mutrescu, ție asta Ți-ți aduți când nu vezi lumea? Prota înveți cu ochii și de apoi înveți cu mintea. Și lumea o înveți cu ochii. Este faptul că cunoști oameni, că zburăști cu ei, că le vezi obiceiurile, că trebuie să te descurci tine tu anumite, când dai de probleme. Trebuie să afli, să ieși de acolo cum să ieși și este un lucru, și era dorul de taifă, dorul de soț, de acasă. Asta, așa ți dai seama cât de mult o vrei casa și cât de mult îi vrei pe tăi. Când fugi alargul, în 2010, n-a cățăni orlu, de-a căță toată lumea prin afară, n-a căță la Riga. Adică eu nu prea era și ți zic pirpadi și avea murit și președintele Apolonii și a rămas acolo vreo săptămână blocate. Și atunci realizăm cât de mult părinții, că plecăm și Dauliului cu mine, că zici, uite, am un proiect în șati, naștini, băgară... Daulitini cu sora ta. Mine cu sora mea, da. Zim Dauli și zicem, este cursă tarom direct, ună hati, mare lucru, și dăm 3-4 zile acolo, și vă năturnăm. Și cred că și zum, până săptămână, zații zilii, nu mai știu cât. Își va câță dorlu. Și așa ne ți-am dați dor. E bună lumea din afară, dar dorul de casă și de taifă. Și lumea asta internațională este cum ziceți ora, una provocare în carieră. E un lucru bun ca fi unde noi să ieșim, să ne tindem aripile, să ne zvidem, să ambițăm. Și după aia, după ce vidzum ahânti, să avem să ne turnăm, nu? Da, să avem, și când ne turnăm acasă, ea se ahă de ghini, ceva nu poate să bă mai bun decât turnat la acasă. Și tu, naua asta domenii ta care avea intrat, naua ma nu ahăt naua titini, zice, tini, tu, partea de legături internaționale, avea îngătan de legăturile cu China, România, China. Asta este ahât exotic, așa că ține mai multe de lucrul la tău și de cum ducești să tine China. China e făcut mine un vreari de anda eram mică, ca și toate lucrurile astea bune îți trag de anda erai mic. Mine așa zic că de acolo ți se trag și lucrurile bune și lucrurile rale. Când eram mică, iar o aduc aminte pe Maia, nițeam de prună la ea și îi zicea pirimifii, mai multe. Și mând de pirimifii era că mătase a fost adusă de China de un armân. Tora că ia dreptul că e minciună, eu nu știu, dar era un pirimic umșat care ei avea hari. Și când l-a ascunsit în bastonii și l-a adus de acolo, ascunsi oaule de biermă, de mătați, de iermă, de așiții, le ascunsi acolo și le-a adus în Europa și au în Balcani. Și el fu protlu. Tora noi armânii, tuți iadrăm armâni. Așa este, toți fără proții, fără armâni, protlu Isu ți-a dus iermul de sirmă de China, a făcut armân, sigura. Da, și atunci aveam așa pe China și neși un oară oaspit tulcea la lalia meu și fcioria lui, fata și fciorul lui, corespondau, cum zicea atunci, cu Radio Beijing și ne dea dreșania adresa și, mă rog, și Radio Moscova, da, asta era de Beijing. Și ne-a dat dreșania și pe tricoi și mine una scrisoare. Și după 3 meși, scrisorile ajungeau la ambasadă, de apoi... Nu-ți duți atâși Beijing cărțile voastre. Atâși Beijing. Deci când venea la poștă una carte de Tăxeanii, cum era atunci, cafea și ștampilă cu steaua, împitrițeau tot felul de... Erau ca un fel de Google. Eu îi întrebam despre China, ei împitrițeau și mi corespondai cu ei, cred că până între a 6-a, până la Revoluție. Deci vreo 3-4 ani și toți împitrițeau ei, erau niscând de caduri ahădim șati
Și mai aveam un tăvă, Floril știe că o servi un arătul el. Cred că are 40 de ani tăvăluațel de cafe. Era cu un cadru din orașul interzis. Dar de pe partea de Palatul de Vară. Și aveam, mintea mea erau tutea este China largul și mșată. Și când ajung și să lucrez cu China, nu mi mintui de 2 ori. Era ca un iso, așa, care ajunge să adară. Și fu într-adevăr cunoscut China de la o țară care de-abia se dezmorța. Ne-a simplu un proiect, un oară și ne-aduc aminte când ne dusem într-o hoară, oamenii aveau pe adratii hascanda erau niscânti clivi și pe supra tablă cu chețar ca să nu uia și deau tu mes de misuri și de sorg cât asta era. Și erau mult înapoiați și ieșiți și Beijing nu era cât curat peste tot, nu era... În aici 6-7 ani cât ești mini în China, vizui cafea cum s-a schimbat multul. Nu cum vedeau ații că s-a schimbat mult. Tuturor nu știu cum e asta. S-a schimbat multul și de fiecare dată cafeoară căftam să neg toaltul că se bă, toaltul cât e vata, îți ved cât mai multul. Și s-alexea, s-a dramaghini, ma modernă, cafeoară, cafian. Și am dat vini Olimpiada și mai multul. Ama ei, ca oameni, tu sufletul lor, tu tot cloar mână. Nu sunt tu, adică oamenii pe care îi știam de atâția ani, indiferent cum s-a dră Beijingul, că s-a drămșat și că era Olimpiada din 2008 și toate astea, ei ca oameni, toți ei erau, poate tora să mai alexiri în cheamă și dar este una cultură cam închisă, nu minduescu că da. Minduescu, nu știu, nu eram China, am minduescu că v-ați treți din multe, zicem, v-ați treacă multul chiro până care spus dâți că hit soț de alihia cu chinezi. Minduescu că nu este atât, nu s-a dar atât lișor suțata, am avea andasadar, andasleagă suțata, este și cam tidaima. Tidaima și asti, mini lucrai cu oamenii de la ambasadă care erau chinezi și zburau încă neaști, că aveau adrată școala României. Greu puteai să-i citești, să așiți ca oameni și noi, trebuia să vedem cum trăiesc ei lucrurile, cum îl dirigează. Ți vor să adară, ți minduiesc. Și cum se minduiesc, că ei în față îți zic un pirimi fumșat și îți arată lucruri mșate și toate ația, dar perigios, ca fi țară, stai că nu dăți țară, nu mai știu. Ca fi crată și caftă sinferul lui, ca fi crată, dar te sivu mai gânit el. Ei aveau din noi ne apreciau foarte mult, ne vreau foarte mult, pentru că noi fum primii care lăteasim în mână după Revoluția lor din 55. Și atunci aveau un apreciere și când înizeai acloții și zbura de filmul Mihai Viteazu, care mini atunci al vizuic, pentru că avția acloții și îl căftai și mini să-l ved că nițeam în China, nițeau Mihai Viteazu și mini nu l-aveam văzut și de-apoi că se-i scânti pasaje din filmul filmare la cheia, deci ninga bei de aud. Nu poți pisipsescu, vrei să zici că era chinez, ți știa de filmul Mihai Viteazu. Mutritorii noștri nu sunt de România. Mihai Viteazu este o figură istorică din România și s-a dră un film istoric după ți a dră el, este un film ce s-a dră de multul chiroș și nu e asta și de părul la meu mindescu că n-ai mai mulți nu vizură filmul și mici odăsescu să știu că fură chinez care vizură filmul Mihai Viteazu. Da. Și Timini era și mai mult cum se filmară scenii aploții lângă noi, la cheia, la grădina și eu nu-l vizui și ne gânchina și în ăștia. Dar pe aia ca toată lumea îl știa pe Hagi, după cum vezi Armânia noastră sunt peste tot știuți. Și pe Nadia, ei aveau astea cu sporturile, mai ales că ei sunt foarte buni la gimnastică. Dar noi mințeam aploții de xităxearii, așa.
Și titinerii noștri erau niște lucruri tare buni, că puteau să aibă proiecte acloții. Pentru că chinezii se dezvoltare de ună cale crescură, aveau laboratoare foarte bune, noi Nica eram la început de intrat în Uniunea Europeană, de colaborări, de lumea internațională era cam mașiții, ne trata ca pe aței glari de la foară. Și tora nu mai este așiții, dar atunci ca mașină tratau și China era una bună oportunitate. China, Japonia erau oportunități foarte bune de noi. Mhm. Vreau să te întreb, Tața, că acesta este una temă mult dissimasită zilele noastre. Tine vizuși cum era legătura tra de România și China au și în 2 ani. Vă zis tine au și în câți ani exact. Vreau să te întreb cum era legătura România-China atunci când lucrai tine tu domeniul ăsta și cum vezi tine din afară că s-a lăxia tu ani ești de Sony și maxus tu ești de Sony an cu tisfații tu Ucraina și cum s-a lăxit România cu China. Nu mai sunt atât de apropiați România de China, nu mai sunt apropiați aici, dar noi devenim foarte apropiați de Uniunea Europeană. Doar nu mai avem politica noastră, avem politica Uniunii Europene, nu mai avem deschiderea noastră către China și prota s-a închis căiurile unoară cu COVID și de-apoi a început polimlu și s-a închis de dip, nu mai sunt ațealii proiecte, nici a noștri cercetători nu mai fug, nu mai au câta curaj să ducă acloții cu tehnologia informației tora, unei idei tora e în China. Aha. Și ei nu prea respectă asta cu proprietatea intelectuală, nu prea le au ghinii, nu sunt parte din acorduri internaționale sau chiar dacă sunt unul respectă atâta. Și atunci niște oameni ai noștri care trebuie să recunoaștem că noi în România avem oameni foarte ițri pe partea dixităxarii. Trebuie să mă trec pentru că avem oameni nițră, avem și armâni nițră care sunt pe partea asta de cercetare și sunt foarte buni și scriu și articole și sunt și recunoscuți în afară și îți crește inima și știi când vezi că este un număr de armână afloții director de proiect sau este gat în afară sau adră un articol bun și aia și îmi cheamă, chiar dacă nu-l știi sau l-ai văzut în oară 2 ori. Yeah. Eu numai mea era Gică și tora este Ghiță, numele mele sunt îmi cheamă Mucânești și ții. Și lumea nu are de să știe dacă e armân. Așa este. Ama tine ții minduiare ai, ziceam alexarea asta pe partea de legături România-China, că niheam foași ca un arățare, zicem, să arățiră niheam legăturile. Ama tine ți pistepsește că este că nu este Ghini, că este Ghini, tața că him tu Uniunea Europeană și lipsește să adrăm ca politica externă. Cum ți destini? Clar este Ghini că him Uniunea Europeană, că avem mai multe avantaje decât o colaborare cu China, dar chirum anumite, chirum unei istorii, tradiții, ca să zicem așa, și chirum multe legături, pentru că legăturile manului hărnești nu sunt ca soia, ea li scher. Și atunci schirură multe. La noi și instituțiile care aveau legături de tradiții nu mai sunt atât de mari și atunci universitățile nu prea aveau așa legături. Brașov, zici că au ei un centru afloții, țin mai multă legătură cu China, dar clar este că himagini, că him în Uniunea Europeană și că avem deschidere acolo, Astea lucrurile cu China va să îndreagă când va fi nevoie de ele, ca să zicem, că dai mașii fuți. România, anda China a avut nevoie de ajutor, ca să zicem, fu acolo. Doar lucrurile merg ghinii, ca să zicem așa. Chiar dacă ne arățim de China și nu mai him atât de apropiați, merg ghinii.
neam cu grupul, neam cu Uniunea Europeană și colaborăm cu ei. Avem reguli tora. Și avem altă parei. Da, și este magini când e hitună parei. Învățați și nici chineză? Am învățat și în chineză că m-a nes de câtea ori a floții. Aseară, sau nu mai știu, o altă când zborui cu tine și de-am să-mi minduiesc cu ți zboară mai știu, pentru că ea sunt foarte greali și ei ineau destul de mult o awații, mine nigeam cu ei pe la toate universitățile, institutele, ineau ei nigeam ca fi mes cu câteva grup, așa de parei. Niscând a zburau un chinezațea care o știi tu, mă rog, oficială, niscând nu e că seam. Și adică nu cât am zboară. Poate că dacă mai o ambițam în cheamă, poate să avea și poate ne aflam altceva de lucru, da? Cum aniari hariții, dar nu îmi pare rău. Așa este. Și este pentru soare una limbă mult greu. Horia. Da, Horia. Și gramatica e mult Horia. Nu e lișor. Mi descurc că v-ați ședut acolo în 2 ani buni, să poți să înveți de lihea. Nu putui, la un moment dat, în 2007 sau 6, legăturile erau mult bune și atunci s-a zburat că să adară un centru a ploții, să avem noi ca minister un centru a ploții și ministrul de atunci zicea că, uite, poți zini ca din început tine și de apoi prin rotații și nu-i lohari și do așa largul. E mult largo este, nu? Mult largo. Așa e. Tini, peninga mirachea ti isturiți, știm că mă aveai din nică și cum despre că nică mă și mirachea ti legăturile internaționale și lucrurile tău, mai mirache și lucrurile adrati cu mâna, lucrurile adrati handmade. Până mai multe de mirachea asta. Păi, la noi la hoară, iar negla bei, dar noi ambițam din niți, fratele, să adrăm de tuti. Stindem foi de pit și dea mama cu șțala, dar numai și mama, tuti mamele și deau cu șțala ta să tinză foi și să adrăm lucruri de mână, să împiltim, nu știu, adrau atunci mierli tizați în unță, nu ti ună. Sunt lucruri mișati, dar zilele de azi nu mai din muzeu, ca să zicem așa. Și ne-a avut mirachi. Era și Maia care lucra și strații de taifă, paplu de pe partea ali mamă, el lucra cu mâna, dra bastoanii de lemn, că atunci era un domn când aveai baston și el li sculpta și țimșatul lemnul de cornu și le-a bupsa și a dra cimpai și unde bastoanele a lui ajunsi la muzeu, la Cluj și la expoziții vreo 2 ani și ăsta când ai în tradiții în familia și țini să lucrezi. Și când începem școala, începui să lucrezi cu fetele, ne băga să împiltim învățătoarea. Și nițeam la și Maia îmi că lucrez mult la stres, lucrez așezat și chiupilată și aveam una tetă la care, armâna, care zicea că să înveață profesoara armână. Nițeam la ea și de preună când miercurea, atunci era hădimșat că bei dau mierli se duceau de la una la altă cu lucrurile și ne povesteau cum era Sideanca altă oară când își zdruminau misuri și într-adevăr serli lălăchii la care nigeam cu lucrurile, cu părinții zdruminau misuri așiții prăvță și adrau zeamă pe sobă și pictură și agniurzea cum nu mai ne-o știi ora, și teta țea la care nițeam de vreună mine, mi-a cățam cu lucrul, îmi zicea că eu ca ună cosmicioane, și Și așa mi-ar mine cu mintea că eu ună cosmicioane pilate și când îți faci fata și țui acasă 2 ani, de-apoi, de unul care mi-rea câți ai de împilteari, dar mi-aduc aminte că împilteam și ninti că aveam un proces Timișoara și Johnul meu era acasă și zic, hai că ne-am 2 cu mașina și până Timișoara am plătit la una păturică, nu mai știu, nigeam eu v-aș trebuia să dau pișchesi una păturică și quadrai până acolo. Oho, o drași în picalea. Calea la dus și la turnare, Johnul zicea, lasă-l cum o trești lumea la noi că împiltești tu mașina.
Ei, și așa a început Mirea Pucai de Ampilteari și Adaru Tiniț, Adar Niscânticăciuliții, care iarna li ună prichteasă li duți în Belgia și li vindi. Nu știu, ți adară cu ea, nu... Ania, nu-mi place cum se adară. Și o înveț și pe nica mea, dar încerc să înveț și alții fete să adară, pentru că este relaxant. Nu știu cum ți armonește relaxant. Nu este un lucru, am aminteam, ti discurni. Când o adar ceva cu mâinile, mintea ta nu ta lipsește să minduiască la ți-adar, că mâinile știu, nu lipsește să te mindești și poți niheam să discurni minduierli, și zarhati. Eu crescut cu gheami în casă, că mama mea era tricoteză și noi aveam de prune gheami și lumea atunci când băga hirul pe ghem, îl băga pe țisibă, pe ziarii vechi, pe parțăi, pe nu știu, și armânile noastre aveau niscânți în asturi îmșați la costumele ațeale ații și cum probabil s-ar rupeau sau ceva și luau cu măți de costumele ațeale și băgau hir. Și când îți depisea, eu de-abia știam să depisească mama unul fanel, îți veți la ghem. Că masa spărgând hirile ațea eram. Și aflam copci de ațea limșate de la costumii și mama ațea este de vârgării costumile armânești. Și atunci se creează legătura asta între copilărie și relaxare, pentru că este una relaxare. Și încerc să ne aminte cu lucrurile astea. Ți-aveam povestit ația de un proiect pe care luam tora a zburăs cu netetă, cu netetă pe care nu cunosc o hădighini, o vizui ca pilteaști șat. Pentru că în momentul în care intrai în lumea asta am handmade, aflai că sunt multe armânii care adara asta. Și în Horebei avem câteva fete armânii care lucrează mult ghini. Și lipsește marketingul la țel, știi? Adică la dar caduri îmșati, să află clienți. Și pentru că și istoria primifile astea îmi plac mult și ampiltarea mult, mi minduiam să ahurchesc cu proiectul ăsta, ampiltesc cu Maia. Și eu să învățăm modelii noi și să învățăm primifii de unde eram năiniți. Că asta va să gârșească și aia este atinuit armâname, asta este important, să înțelegem de istorie. Și, practic, tine cu suțata țioaia drată îi înveți pe ficiuriți cum să adară turlii de lucruri cu mâinile lor, nu? Asta este ideea. Da. I adun, când ea stimșat în afară, i adun o aninga în București și ficiuriții lucrează cu medicitora educație non-formală, pentru că perioada asta de pandemie ne ținut mult în fața calculatoarelor, numai și pe noi, și pe ficiuriți, așiții. Și parcă legătura asta dintre ficiuric și mamă nu mai este adică nu adrăm ceva, este o reclamă la televizor, mami a făcut-o și Tania de Brunii zice, mami o adră. Și vizui că sunt multe mami care vor să adară ceva cu ficiuriția lor și atunci noi adrăm atelierii, le ducem noi asta. Eu bacu senți babam piltim, adrăm și murături, băgăm murături, adrăm compoate, mustu, adică ficiuriții intră în sunt de adun cu mamile și adară ceva, eu nu e tehnologia, adară ceva din mâinile lor. Și li ved altul fel. O adrai cu mami și zui azi 3 sihăți, 4 sihăți cu mama. Este imșat. Te ficiurit sigur este angracă mult și au multă mirachi. Da, ti cârciuni, ti paști, au mirachi și cunosc și ei între ele, dar și mamii cunosc. Și îți ved mamii care altă oară cosură sau altă oară care au ieta noastră și care început îți ved că și aduc aminte de ună ca și sadară. Avem și mulți armâni cu care
adră mai este a lucrii. Și Florii mai Andreea zic câte vreo oară veara, andamus artificiuriți și acolo ne adunăm și adrăm hârtiile ațelii care se băgau la beida la salonul din nunț, în zeană, nu știu cum să ți scara. Ei, și ațelii sunt niște lucruri buni care nu le afli în comerțul și deși lucrul din mână nu mai este apreciat, dar noi armânile eram mult priceputi la lucru din mână. Eu cred că este li luăm de la turță, din nam cu oile. Și aveam pânăși. Așa e, că ai cuțit să dai cali la creativitate, să zicem, la fotisi. Ama de să că ai și un proiect, de partea asta, ți nici nu la hurhiș, mă vrei să la hurhești, să dână mai multe te este proiectul. Tora de câțiva mei și a zburăscut cu bunătate de aua din Inga București, aflai mine una mai. Că trebuie să afli și maile care mai adară lucruri de astea și aflai una mai care împlitește părpozi mult umșati. Și proiectul a simt ca una legătură între nipoți și mai să deschidă-te că nipoții tora, hai mai lasă-mi că șed la tabletă sau hai mai că șed la televizor. Să adară comunicarea asta cu Maia și cu paplu, că sunt și pap care adară lucruri din mână și să ambițăm modelele noastre armonești de lucru din mână, toate au câte o istorie. Ăsta e Sârbinescu, ăsta e Albineșescu, ăsta e Turțescu, ăsta e Vârvărescu și atunci prin ampilteare, prin ațelea rânduri de șusetii, de fapt noi ambițăm de istoria noastră de la păpânia noastră. Și este un proiect cu două fețe, cu două rezultate. Eu ambițăm să ținem hirul în mână, eu ambițăm să țibânăm maia noastră. Lucruri pe care nu le spune, așa toată ziua nu se așează pe canaș pe și hai să vă povestească maia ți-a drăi mine când eram tineră. Care vă zic că pe părpozi, de cum este împeltită părpodea, poți să știi desi modelul ăsta, desi turlia de împeltare este mai mult arbineșească, mai mult sârbească, mai mult turțească. Simșat. Și din asta de unde învățași? De la maia ta? De la mama ta. La mama și noi cât eram fete în hoară, că noi acățăm mai multe fete în hoară și care aveam, zicem, în 89, aveam vârsta adolescenței și fetele sârbeanii le împelteau modelii sârbinești și albinișești și îi se păreau complicate, așa ție hirile ațeale și opturile și tutii adrau. Noi vârgăreanii le împelteam mai simplu, lucrul simna onia, noi eram mai unisipiță cu eu. Cred că când eram în Macedonia cu festivalul ațel, mai viziună doamnă de la Suțată, nu apucai să iau numai. Știu că drag caduri la șusetii acolo de Macedonia și zicea că bata și-a dat un album cu Iali. Dar era, cred că de Slobozia, nu mai știu exact cum era numai doamnei, dar de dracadurile, dar îmi s-a părut o idee foarte bună. Uite, asta e un fil de istorie, dar un album cu istoria armânilor. Așa este, și mă să știi cafe părpodi, asta și alante asta și este mult umșat, cultural, voi zic. Cultural, da. Astea sunt lucruri care îmbină cultura cu istoria, dar sunt relaxarea noastră, nu sunt tot ajunge câte iuva cu ele. Sigur, am lipsește să dar lucruri știtini, aștepti miracheta. Da. Și care vă zic că tine vrei să litreța este ca pe video, nu? Să înveți oamenii cum să adară. Video, da. Multă psihi să ai, multă cale în bar să aveți de proiectul ăsta. Mulțumim. Aristop, de fapt. Îți voia să-mi șatu, că este mult ghini pe video, tăța că poți mutrească care sibă și vai care să învață, că nu vini la atelier, poate să le vadă pe video. Da. Și să că sunt zboarele acelea armonești pe care mai nica le zic, nica și le-au tu zboarele de cafizu. Noi sunt zboare care le trecăm pe mugăneaște, și le băgăm mii la sfârșit sau nii sau... și le zicem armâneaște. Așa este.
Da, fu un proiect al vostru la Suțată, pentru că eu când vin în București, nu tu țarmânii care în Dobrogea, inime prota la Suțată, dar încet, cred că cu Florentina prima dată mi-a apropiat și când vin la Suțată aveați un proiect acel cu zboarele, cum îți zic, cum li despre Mucănești sau cum îi zborul și multul hari ne-a avut proiectul acel și numai așa acel proiectul, ne-a avut hari, cum să spunem aseara, și proiectul Am dat Țarmânești, că Timinica, un profesionist în proiecte, ania insist păru că fetele voastre de la Suțat mutare muntele din loc chiatră cu chiatră, ca să zic așa, pentru că parații erau foarte țini, condițiile de proiectul erau greali, se lucra mult greu cu oamenii de acolo de la Ministerul Culturii, pentru că căftau tot timpul câțiva și eu fui evaluator pe alte proiecte, dar tu e de competiții. Și lumea zbura cât de mișată acolo de fetele noastre, cât de atenti sunt, cât și îndeplinesc obiectivele, și am mare respect de fetele care drag am dat țarmânești, dar proiectul acela trebuie să simnă ninti, poate vârnăoară să reușească să-l continue. Așa este, acel fu un proiect, fu un proiectul de care s-a dat mult copus și fu mult umșat. Elena Saricu Todică, Da. hântu fații copus te învața armânești și delicia că fu un proiect de mirachi și asta gini să-l aducem aminte. Tora că desești de proiecte, mai avem una întrebare care zice Ecaterina Radrat în două proiecte și fu și evaluator de proiecte. Eu este cam alișor, e cam agine. Atunci când comandusești un proiect, e anda a dar evaluare. Este mai lișor când a dar evaluarea, că știi, mucanii au un zbor la lucru, gata, a făcut tot românii priceput. După când lucrul lui Etim, ca fi român, știi sladară care va zică. Dar când e timp, toată lumea zboară și ația e bună, altă nu e bună. Mine, într-adevăr, fui evaluator și lucrai pe proiecte pe verificare, sau nu știu cum zice, mutri proiecte pe cultură și pe agricultură. Și este mai lișor după ce altul le-a scris și adră nopțile le-a drăzut și adară obiective și tu ți avea acloții, proiectele sunt greale, nu există proiectul lișor. Și titini ca evaluator este lișor. Ca să ajungi evaluator trebuie să ai în spate o experiență. Cred că înghiți proiecte și naționale și internaționale fui parte. Cum ziceam, mult timpul lucrai în relații internaționale și acolo era un punct național de contact de programe ale Uniunii Europene pe partea de științe sociale și umaniste. Și acolo noi fum implicați în proiecte de astea internaționale. Noi trebuia să adrăm lucrurile. Și vedeam că este mult mai greu. Eram până parte, eram evaluator pe alte domenii și vedeam țilișorul în este și dus verific ți adrara lanță și tasle dar este mult greu. Da, dacă ar fi să aleg trebuie să aleg mai unul, să fiu evaluator sau să fiu în proiecte, dai mă să aleg să fiu în proiecte, pentru că proiectele sunt umșate și sunt niște lucruri care îți ved. Tine ca evaluator, acolo îi cafță, cum zicem, îi cafță bilei, să vezi dacă le adresa sau nu. Ania îmi place să construiesc și proiectele construiește ceva, dar ceva, armâni ceva după tine, cum armasi și după proiectul ăsta, am dat armânește și după acel cu zboarele și tu ți adrară fetele la Suțată. Cred că așa este magini, să adari ceva, să armână ceva după tine. Așa este. Și gini că să-și aminte proiectul ăsta. Ninte stricem de la tema noastră cu handmade, cu lucrurile date cu mâna, la proiecte, minim aveam una întrebare, asta o întreb, nici-am și pus infer personal. Dar că mi-a îmi pare că nu para neacați în mâna, de tot n-a părut că nu para neacați în mâna, că malișor în asta să înveți ceva teoretic,
și nu ahât lișor, iasti să înveți să dar ceva cu mâinile. Și vreau să întreb, desi, iasti zburuma mult di doară, ari oameni ți la cață mâna cam lișor și pot să dară lucruri multi, i asti ma multu di, zicem, lucru. Adrași multi și știi să dari. Cum e asta? Cu împiltarea, cu tisibă? Sau liturlii sunt și jampiltarea și proiectele sunt două liturlii. Și proiectele le-a dar și jampiltarea, dar mai să ai doară. Mas nu ai doară, nu le-a dar lișor. Aha. Sunt foarte mulți oameni, foarte mulți minieri, călțămașiții care ajung și au adară lucruri mșati pentru că le lucrează, pentru că adară, ca fizu, eu cred că ațalii trebuie apreciate mai mult decât ațalii ți-au doară. Ai doară să lucrezi, ai doară să dar proiecte și le-a dar lișor și nu te duchești. Omul care muncește mai mult, să dar, eu îl apreciez mai mult. Și mai vrei să înveți, te aștept, tu să Care va zic, apandi să ta zici, Alexandra, lipsește zi și să înveți, noi a scăpare. Lipsește zi să împiltești până să înveți. Exact. Așa da. Ești Maia. Ne-am la suțată și acloții, este un loc eu pot să înveți, te tragi istoria. Ai de cheia și tu ești Maia, de că toate lucrurile se învață și că nu are mași doară, sigur are și doară pe lumea, dar nu are mași doară de la Universul, de la Dumnezeu, lipsește și să înveți la dare. Este. Și andale muncești mai mult, parcă și li vrei mai mult. Că știi cât copus țești, la dare, să înveți. Așa este. Mai avem o întrebare de la domnul Sterică Fudulea. Desi când escuși și alți armâni tu China. Că zice domnul Fudulea că tu dau un sprehingheț, ti trei sprehingheți de mai, era tu China dau fete ți petricură hăbari i video te armâni de ziua lor. Lucrează la ambasada de Beijing și fetele era acolo tu chirolul dau 17 dau un sprehingheț. Tu China aflași vă armân? În China nu află armă. Mine și în China până în 2012. 2012. Deci nu cât ai fetele astea. Și nu cunosc armâni. Am armâni vizuit alte proiecte și nu neapărat ca oameni băgați tu proiecte, ci chiar tot în 2017 ne și în Anglia un proiect pe Dunăre, pe Danubius și când dixeară, când îți depisi lucrurile, ne asim să mâncăm cu toți și fetele care erau de aua de România ziseră, este sunt un scântăcior care lucrează la restaurantul acel și zburăsc sunt din România. Și când ne asim acolo, ei erau armâni de tari verde, colgelat tari verde, deci ahât din nică este lumea ca află armâni. Îmi pare rău că eu nu cât să ai fetele astea în China, ca te hârsești așa ți-a dai de armâni alargu. Mai știu și alți armâni care ajunseră în China și care lucrau în alte domenii, fashion, cum zăsim iermul, până la urmă cred că noi l-o adusim. Iermul de sirmă și tuti, pe la noi tricură. Noi armânii le adrăm tuti, da, de preună. John la meu, el este pe jumătate armân și de preună când zicem că este armân. Da, sigur, toți sunt armâni. Cât vorba de alihia și este că mas de acasă scafță, vezi, știniri, știi, ciușuiești, că zici, ama, cum se poate că hânță mulți au arăs garmânească, ama, averul este și că de multe ori permifila este cu prota oară să adră nu știu ții, lo adră un armân, prota oară nu știu ții, fu un armân. Astea sunt permifim șate, și sliei ca și cai, ama nu va sliei de alihia. Ama poți să arăți, Mihai. Da, și așa și bănăm ghinii, noi armânihim și găgioni. Așa este. Tora noi, Ecaterina, n-apruchem de bitisita a moabetia noastră, care îmi pare că trecu multul ahonia și multul lișor. Și ca fioară tu bitisită, noi avem 3 întrebări scurti. Prota iasti, desi ai vrăzbor armănescu, ținai mai multul țarihari. Noi mai multul niarihari tihi. Că este un zbor, ți tu ți-l vrem și mine zic că
până tora, că nu știu și mari, dar până tora tihia a fost un lucru care fost ninga mine daima. Și noi Beidaud avem și un pirmif care îi dea lihia cu fămii cu tihii și aruncă mitu cu prii, una tetă care, mă rog, a apărut pe lumii sfeații când fratele ei mamare avea murit, una mai de-a mamă, avea murit în polim și mă s-a oarcă tu cu prinși, vițini o vizură și o luară și o criscură și maia este a mea, nu mai direct, mai ca teta li mamă, fu una miari cu tihi, tută mana. Și am piltea și ne-a două vesti, care tora cred că e inoanică e mea. Dalihia permi floresto zborlu a fămi cu tihi și aruncă mi tu cu prii, fu Dalihia tia, Dalihia oare tu cu prii și a avut tihi. Da, fu de Alihia Beidaud, adică asta știu de la mama, una tetă de ei, sfeții când îi muri fratei mamare în polim de 18 ani ceva și măsa de zori atunci feații nicru. Și luar că îi muri ficior Johnny mare și nu i-ar dea din niț. Și Nica de Alihia a avut tihi. Și Nica exact, o lor de acolo, o lor viținii și probabil că nu tu cu prii, eu cu doi, da, pirimifia și ea fu una miare cu tihi. Și noi chim armânii ținem mult la tihi. Așa este. Tihi e un zbor umșat. Desi ai tora deftira întrebare, desi ai una măcare ține mai mult țari hari. Ca tu țarmânie piperchi li țârgăsiti. Beidaud parcă au altul gust, noi Beidaud creștem multe piperchi. Și pitili. Dar piperchili sunt, din noi Armânie sunt, cred că, n-ai mai bună mâncare. Așa ți Armânia avem, când eram miniți, când ne mergeam la ditună taifă toalantă, adrau și zeamă, adrau și căvârmă, stârhână, nu-ți mai adară. Tora, ați edițiunea întrebare este desi ai și vreo cântic armânescu ținai mai mult țari hari. Da, am și un cântic armânescu și este un cântic foarte vechi. Că tot pomeniși la început de formații de Beidaud, când eram niț, nu mai știu cât niț eram, dar oricum, înainte de Revoluție sau după Revoluție, nu mai știu exact. Când Pindu repetatul un garaj pistia râu de mini. Era un ficior care avea, un taifă care avea garaj și Pindu repetau aploții. Și mi-a donat un țu cu sora al Gigi, cu Minița, că era colegă cu mine și mi-a spus că Pindu tora repetă un cântic a hâdim șat, îi ziți la fântâna vreariei. Și eu nu știam, deși mini citeam, când eram la școala primară, știam tot așa în ardirea gramostei, tora nu mai eu duc aminte. Ușteai pitută ca pe apă? Am pitută, ușteam. Și mult din cântica de jali și tuti, că noi atunci asta învițam. Aveam cărți armânești care se încupărau greu și mama ne citea pe mic și ne-am învățat poezii. Și știam multe poezii armânești și asta nu știam la fântâna vreariei și mi-a spus Luminița, ea știau de acolo învița să cântă Gigi și armașa și ți impresionată de cântic și de felul în care aflai de el și dai îl caftă pe YouTube să-l mai ascult, nu mai îl cânt atât de mulți, nu este un cântic la modă, dar ascultăm muzică armânească, ascultăm în casă. Și câți țarmasi ai tu cântic? Cum zici, deja la armâna mea la Fântâna Vrarei. Câți ai tu cântic și nu altul? Ți te minduiești când nu-l avzești protaoară? Și el este un cântic cu o temă care este tututi cântiți de jali și de dor, dar povestea din spatele cânticului și felul cum aflai de ea. Noi aveam Beidaud, aveam măhălălul din Țeană și din Vali și când înițeam în Țeană, nu știu, oamenii de acolo îmi se spăreau atât de, tora le zic exotici, da, atât de armâni. Noi, parcă cei din centru, nu eram atât de armâni ca ei. Ciuriții de acolo ieșeau să jucau și pășteau ei pe Valea Altah.
și era o fântână acolo și când îmi povestea Nița și ții, puteam să ne imaginăm, doar copii nu știu câte și imagina, dar noi puteam să ne imaginăm lucrurile astea și Polimlu și cum vini și află din nunta fetiei și de apoi auzeam când o repetau fciorii pistea râu din noi, că repetau în centru Iuva, pe Valea Râului la una taifă și a rămas cu cânticul așa de... Simșat, așa că tine când l-au zis, puteai Da, puteam să vezi ca când era delihia sau când a putea să bă delihia. Da, noi aveam multe libertate și puteai să imaginezi multe lucruri pe ei, dar nu aveam lucruri pe care le aveau copiii tu că să bați. Televizor, filme, cinema. Și atunci noi citeam și ne imaginam. Asta zic că noi fu un avantaj. Poți să imagini. Și să știa câtea cântece și poezii și pe noi ne-a lăsat la sărbare să le zățem armâneaști. Nu zățea că nu avem voie, că trebuie să dățem numai cântece patriotice și de-astea. Simțat, poți la sculi ziți și cântece datale și poezii datale. Și ne-a simt într-un an, cred că ne-a simt și la cântarea României cu fetele, tot cu un cântec armânescu. Aveam două muhnește și un armânescu. Avem un cador câteva. Mult umșat. Și delihia că este un cântec ți este ahoria. Ca multe cântece sunt ahoria, ma delihia primiflu de to este cântec este umșat. Că te faci te mindești la multe lucruri. Da, la multe și sunt cântece care, uite cum este Tora Pamporea, este foarte activă și o știe toată lumea și peste tot ionești în țară și avui procesii sau ne-asim ca turiști, să zic așa, cu taifa, avții peste tot cântece armânești. Avții Trandafilul cu Firida, Pamporea, care era un cântec vechi și care până acum câțiva ani nu știa cantora, toți muncanii cântiți armânești și știu cântiți armânești. Al nostru eram Tirevelion la Gobor, și acolo avții armânești. Bine, a doua zi vine Elena Gheorghe, dar peste tot să avem din muzică armonească. Eu cred că asta este cel mai important mod de a supraviețui lingvistic. Muzica. Cânticul. Da, cânticul este... Testa Pistipsescu, că vrățu și la Fântâna Brearii va fi hit. Eu știu. Ca fi cântic paradă. Câte un, să aibă momentul la lui când va ști toată lumea. Exact, da. Ecaterina Haristoti, timșatele zvoară, știi multele idei, știi toate lucrurile mișate în primitusiși, de bala de beidau, de legătura cu China, de cum să adrăm să o filisim mai mult mâinile, că avem doar, că nu avem doar, că n-acață mâna, că nu acață mâna, gini astis să ducim simți la drum. Haristonica nuară și mi hărsesc mult că avem moabetea. Și mine mulțumesc mult, Haristo, mult de invitații. De mine fu una surpriză pentru că eu vă urmăresc, dar nu mi-așteptam. Fu una surpriză din partea voastră și vă țin pumnii, sper să aveți succes de Oașninte pentru că este o emisie bună. Adar legătura cu armânii de peste tot. Și nu ține, adar legătura și cu armânii tineri, și cu armânii auși, și cu armânii de aua, și cu armânii de lumii. Așa avem nădia că este Haristonica nu arațăiaș, Haristoșa mutritorile la noșță și stămâna care va zină, van vedem iara cu altul aspi. Bună seară, mșata tuturor! Oare bună!